Toată lumea, sunt David și astăzi voi face un vlog pentru că astăzi voi merge la Tuns și probabil că după mă voi întoarce și voi filma videoclipul și da. Deci, da, ne vedem pe drum la Tuns. Am ajuns și noi trebuie să ne tundem, fratele meu pe acolo pe undeva, spate de mașină, uite că vine. Și acum intrăm în bloc. Am ieșit de la tură să mă duc acasă și următorul va fi ceva, stop, 5 ceva. Atât a fost și cu acest episod. Eu am fost David. Îmi pare rău că n-am mai postat de mult timp, dar am avut probleme cu școala. Trebuia să văd rezultatele, am avut de scris, am avut teme, am avut multe chestii de semestrul 3 ca 6, deci da. Îmi pare rău că n-am mai postat, ce drept. Am mai postat cam de câteva săptămâni și cam nasol. Și da, cam atât a fost și cu acest episod de la Tuns, cum vedeți, însă pentru prima oară și mi-a părut bine într-un videoclip. Deci, da, eu am fost David, ciao!